Da, ce ai început? Au început celelalte. No, vă salut! M-am gândit să mă apuc înapoi de YouTube și am mai postat în urmă cu câțiva ani de zile niște chestii de pescuit nu foarte wow, pentru că e numai o pasiune, nu mă pricep eu foarte bine la pescuit, dar îmi place să mă duc. O să mă duc mâine pe o baltă la Ariniș să pescuiesc la crab și cu ocazia asta am zis că îmi cumpăr o mulinetă mai mare pentru că nu am avut să dau la distanțe mai mari. Am luat una de 10.000, rulmenți 12+1, are un raport de 4,6:1, capacitatea de tambur la 0,40 de milimetri, merge 420 de metri, la 0,50 merge 270 de metri și la 0,60 merge 180 de metri. Eu n-am avut altul, am pus un fir de 0,30 pe ea, am pus în jur de cam 500 de metri aproximativ, care rezistă la 29 de kilograme. Și dacă tot am luat o mulinetă așa de mare, are 720 de grame și destul de grea, am zis că eu și o lansetă nouă, nu e cea mai bună, dar nici cea mai rea. E una din două bucăți, are 2,70 m și se poate monta pe ea o montură între 60 și 180 de grame. Eu zic că e suficient, pentru că nu folosesc așa mare greutate. Mâine m-am gândit să pescuiesc la ceva de genul, e pungă PVA cu plumb. Bine, o să încerc și mai multe metode, o să văd acolo. Din asta n-am mai folosit până acum, am văzut numai la alții, am zis că eu să încerc și eu, că de ce nu. Dacă tot mergem la crab, așa ceva n-am avut și am zis că în comand. Nu-i saltea de primire, că nu mi-am luat încă din aia, trebuie să-mi iau și una din aia. Dar am luat, îi zice, saltea de cântărire. E treaba aia unde pui peștele ca să poți să-l cântărești, să vezi că, vai, cât de mare ai prins. Nu e foarte wow, dar ce mi-a plăcut la ea e că are aici și un liniar. Are în inch de la 0 până la 39 de inch și în centimetri de la 0 până la 100 de centimetri. Nu cred că prinde o mai mare de atâta oricum. Să bagă peștele aici fain frumos și cu un cântar îl achet și cântărești. Vedem ce o să prind eu mâine, dacă am ce băganie, că am mai fost în urmă cu 2 săptămâni pe aceeași baltă, mi-a plăcut numai că m-am relaxat, dar de prins, vă zic drept, n-am prins nimică. No. Numai bine și ne vedem mâine. Ce vă pot sfătui eu e să vă abonați, că astăzi e joi, momentul când am filmat videoclipul acesta, și o să filmăm mâine un videoclip mai special și abonați-vă, de ce nu, ca să puteți să-l urmăriți și lăsați și un like. Numai bine!